De ce România în acțiune? Pentru că înseamnă inspirație, înseamnă optimism, înseamnă energie. Te așteptăm alături de noi, te așteptăm în proiectul politic al următorilor 20 de ani. Hai în acțiune! Suntem uniți între noi și suntem cu poporul. România în acțiune, reprezentăm viitorul. E vorba despre oameni, fapte realmente. Suntem un partid nou, legat prin sentimente, și transmitem speranță când pare că s-a dus. Transmitem încredere, punem omul mai presus. Avem proiecte în dezvoltare, transparență totodată. Suntem noi mai aparte, nu ne lua la grămadă. Hai lângă noi, de vrei să arăți schimbarea. Împreună vom putea reuși, realizăm mișcarea. România un viitor mai bun va veni cu siguranță. De aceea niciodată nu vom pierde, nu vom pierde acea speranță. Ne unește loialitatea, cuvântul modestia. Suntem un partid special, unic în România. Zâmbitori și patrioți, valorile le promovăm și un drum mai bun României să-i dăm. Strângem mâna de mici, frate, ai încredere de plină și ai să vezi că în România vom face iar lumină. Suntem mereu în acțiune, binele e mai presus. O să demonstrăm prin fapte tot ce noi acum am spus. Hai în acțiune, de vrei să arăți schimbarea. Împreună vom putea reuși, realizăm mișcarea. România un viitor mai bun va veni cu siguranță. De aceea niciodată nu vom pierde, nu vom pierde acea speranță. Au apărut niște partide locale, unele dintre ele sunt foarte interesante, da? Partid local, bă, cu Tărescu, nu știu ce, noi avem, nu știu, Prahova în acțiune sau ceva. Bă, și sunt niște oameni acolo pe care îi știi, îi poți suna. Bă, te rog eu frumos, du-te, pune în discuție chestia asta sau ceva, o treabă. Știi unde sunt? Sunt oamenii din comunitate. Stop finanțării partidelor politice din bani publici. E o campanie de bun simț inițiată de România în acțiune. Am fost să-i felicit personal pentru ea. Condițiile în care românii sunt sfătuiți să strângă cureaua, să își plătească taxele la timp, partidele politice, în special cele parlamentare, continuă să primească niște sume foarte mari de la bugetul de stat. Noi am spus că trebuie să eliminăm această subvenție, tocmai pentru a exista șanse egale, în același timp pentru a respecta drepturile cetățeanului, pentru că nu putem să obligăm oamenii să susțină PSD, PNL, AUR sau USR din taxele lor dacă au o altă opinie politică. Corect. În momentul în care dobândești o demnitate publică atât de importantă, trebuie să înțelegi că tu nu te mai reprezinți pe tine, tu reprezinți comunitatea respectivă. Noi de la România în acțiune apreciem că Ploieștiul trebuie să devină un oraș al sportului, un oraș al culturii, un oraș al educației de excelență și al susținerii industriilor creative. România în acțiune este un partid care se construiește de jos în sus, din provincie către capitală. Hai în acțiune!
Hai în acțiune! Hai în acțiune! Alături de noi vin oameni care, v-am spus, nu depind de politică și nu vin în România în acțiune pentru a obține o anumită funcție sau un anumit beneficiu. Practic, lucrurile s-au schimbat, să spunem, în bine în toate localitățile în care colegii noștri sunt în administrația locală. Doar prin implicare putem să aducem o îmbunătățire în viața noastră și în viața comunității din care facem parte. Toată această răfoială politică a dus comunitatea pe ultimul loc și nu pe primul loc, așa cum s-au angajat în campania electorală cei care conduc actuala administrație. Cine va veni la Primăria Ploiești trebuie să aibă capacitatea să producă bani, nu să consume bani. Fac ceea ce cred, da? Ceea ce simt și ceea ce trebuie. Nu fac ceea ce îmi spune unul sau altul, pentru că am ajuns în situația în care, și mi-am dorit să ajung în situația în care să conduc și să nu mă las condus. Am văzut că de curând a apărut un nou partid, fără steaguri fluturând, fără fals patriotism. Fără fețe ponosite, fără trecut furtunos, dar cu viitor frumos. România în acțiune este al său nume. Un nume cu rezonanță care transmite speranță. Mulțumim tuturor susținătorilor noștri, mulțumim tuturor oamenilor care au crezut în demersul nostru și sunt în continuare alături de noi. Prahova în acțiune a devenit în 2023 Partidul România în acțiune. Un partid creat din pasiune pentru România.